Nu. Vă zic bine ați venit. Doamne ajută. Doamne ajută. Care am zis că este tema de astăzi, în afară de atacurile de panică, de trezirea conștiinței. Da? Ați observat că despre trezirea conștiinței vorbesc foarte multe persoane în ultima vreme. Se fac conferințe pe tema asta, se fac seminarii pe tema asta, fiecăruia îi vine câte o idee, nu știu de unde, de pe pământ, din așa anumitul astral, în ghilimele fie spus astral. Numai că toate ideile care vin nu sunt prea la locul lor, nu? Pentru că nu sunt în învățătura Sfinților Părinți. Am foarte mulți oameni zic, băi, dar până la urmă Dumnezeu e unul singur, e al tuturor. Iar eu spun așa, da, într-adevăr, au toți dreptate. De toate religiile, de toate confesiunile și absolut toți cei care spun că există un singur Dumnezeu, că e unul pentru toți, au dreptate. Deci același Dumnezeu nu se poate contrazice în ceea ce spune de la o idee la alta, de la o ideologie la alta, de la o religie la alta, de la o tendință la alta, de la nu știu, de la orice îi trece fiecăruia prin cap. Deci Dumnezeu, dacă este același pentru toți, nu are cum să se contrazică. Nici în legi, nici în idei, nici în dogmă, nici în nimic. După aceea, mulți au venit și mi-au spus, păi, da, religia ortodoxă e plină de dogme și nouă nu ne place dogma. Hai să vedem ce înseamnă dogma, care este traducerea dogmei. Știți care este traducerea dogmei? Cea mai simplă dintre toate. Dogma înseamnă tradiție. Cine? Ok. Spuneam că dogma înseamnă tradiție, nu? Tradiție este să mănânci și la masă cu lingura în mâna dreaptă și într-un anumit fel. Tradiție este și să-ți faci mâncarea într-un anumit fel, da? Sau să pui sare în absolut orice. Tradiție este să spui bună ziua când întâlnești un om. Tradiție este să crezi într-un singur Dumnezeu. Tradiție sunt toate. Dacă ne deranjează dogma, atunci ar trebui să mâncăm cu mâna stângă, cu lingura invers, să mâncăm în oricare alt fel, mai puțin așa cum se mănâncă. Da? Să nu ne lăsăm amăgiți de lucrurile astea. Așa că trezirea conștiinței nu poate fi făcută pentru noi, pentru ortodoxi, pentru că aici suntem numai ortodoxi și practicanți ortodoxi, da? Nu poate fi făcută decât în spiritul ortodoxiei. Nu pentru că ar fi, așa cum zic unii, cu ochelari de cal, nu pentru că ar fi obtuză ortodoxia, ci pentru că este una singură, adevărată. Nu? Care este dovada că este singura religie care e pe placul lui Dumnezeu? Da. Care este dovada? Cea mai mare dovadă pe care o avem, an de an. Bravo. Lumina de la Ierusalim. Lumina de la Ierusalim nu coboară decât la ortodoxi. Nu a vrut să coboare nici la catolici, nu a vrut să coboare la nimeni, decât la ortodoxi. Catolicii au slujit de sâmbătă dimineața până duminică dimineața la ora 7 și la ora 7 s-au dus tot la Patriarhul Ortodox să-l roage să țină slujba și a fost singura dată în istorie când Lumina Sfântă de la Ierusalim a coborât duminica. Și asta numai la rugăciunile Patriarhului Ortodox, nici de cum ale vreunui papă. Bine ați venit! Ceea ce ne interesează foarte mult, pentru că vorbim de ortodoxie. Nu oprim un pic. Bună seara! Luați loc, vă rog. Poftiți! Bine ați venit! Deci am vorbit până acum despre ortodoxie ca fiind, nu? Sau despre Biserica Ortodoxă, una sfântă, sobornicească și apostolească. Dar avem o problemă. Și încă una foarte mare, că ne lăudăm cu toții. Este una sfântă, apostolească, biserică, este cea mai importantă. Cu toate astea nu știm să o prețuim absolut deloc.
Dar absolut deloc nu știm să o prețuim. Și încep cu mine. Eu sunt prima, că dacă aș ști să o fac așa cum trebuie, n-aș mai greși. Da? Pe de altă parte, m-aș bucura să înțelegem că nu trebuie că atunci când vedem că ceilalți cred în altceva, că au altă orientare, că au alte tendințe, că sunt rătăciți, cum spune Biserica Ortodoxă, că îi interesează orice altceva, în afară de a face rău, să sărim așa pe ei, știi, cum avem noi obiceiul. Pentru că pe noi nu ne-a lăsat Mântuitorul în niciun caz să ducem vreo luptă, nu ne-a promis războaie, nu ne-a promis luptă, nu ne-a îndemnat să-i judecăm pe ceilalți, nu ne-a îndemnat să facem rău și cu atât mai puțin să ne dăm mari cu ceea ce El ne-a dat. Adică dacă ortodoxia, dacă ne-am născut ortodoxi sau dacă ne-am botezat ortodoxi, nu ne-am botezat pentru că am avea noi vreun merit, ci pentru că așa a rânduit Dumnezeu. Deci nu prea avem cu ce să ne lăudăm, nu? Singura noastră laudă sunt faptele. Acum să trecem la trezirea conștiinței. Am vorbit despre ortodoxie pentru că, așa cum am specificat la început, trezirea conștiinței nu se poate face altfel decât așa cum a lăsat Dumnezeu și de la Dumnezeu în jos, înspre noi cei mici, în ordine ierarhică, și spunem ierarhică pentru că pe lumea asta este ordine și nu este haos. Știu că fiecăruia îi place să facă ce vrea. Știu că există libertate, dacă să fac o paranteză, așa cum am spus de nenumărate ori, Dumnezeu a lăsat libertatea omului de a face bine, nu de a face și rău, nu? Dacă am avea libertate să facem și rău, atunci am avea iarăși o foarte mare problemă. Deci, de la Dumnezeu, la Sfinții Părinți, la ceilalți preoți, la cei mai învățați decât noi, după care o luăm în ordinea următoare: profesori, doctori, ingineri și fiecare cu feliuța lui de tort de la Dumnezeu. Dacă îi ascultăm pe toți aceștia, cei care le fac pe toate în ortodoxie și în după ortodoxie, sigur că ajungem la trezirea conștiinței. Asta este trezirea conștiinței. Să faci ceea ce trebuie, la momentul la care trebuie, iar ceea ce ai învățat de la Sfinții Părinți să nu fie altceva decât baza, după care această bază să o adaptezi fără a schimba cu ceva, să adaptezi vremurilor în care trăim. Pentru că dacă ne-am apucat cu toții sau preoții zilelor noastre pe care avem obiceiul să-i tot bălăcărim, ca să spunem așa, într-un termen mai de Maidan, atât dacă s-ar apuca să ne vorbească după scrierile patristice, n-am înțelege nimic. Pentru că terminologia e departe de ceea ce am putea noi pricepe. Nu? Și atunci am spune ori că se dau mari, ori că nu sunt buni de nimic, ori că trăiesc ei într-un turn de fildeș la care noi nu putem ajunge și nu facem altceva decât să ajungem să-i judecăm. Cine spunea că ascultarea este mama înțelepciunii, a spus bine. A spus omul sfânt. Ce înseamnă conștiință? Avem idee ce înseamnă conștiință? Conștiința este, de fapt, ceea ce ne-a lăsat Dumnezeu ca și știință, ne spun Sfinții. Știința este conștiința. Știința despre și din cele ale lui Dumnezeu. Asta este conștiința. Cu ea ne-am născut, de ea nu ne putem feri. Spunea Părintele Cleopa la un moment dat, ne explica că lumea asta, după învățătura altor sfinți dinaintea lui, de cu sute de ani în urmă, spunea că lumea asta o va judeca Hristos după 4 legi esențiale. Una este legea zidirii, a doua este legea conștiinței, a treia este legea lui Moise, după care vor fi judecați evreii care au trăit până la venirea lui Hristos, și a patra lege, după care vom fi judecați toți, este legea iubirii, care este valabilă pentru toți, cel puțin și cu atât mai mult de la venirea lui Hristos încoace. Legea conștiinței, pe care am specificat-o mai devreme, spune așa: chiar dacă n-ai auzit de Dumnezeu, chiar dacă n-a avut cine să te învețe legile morale, chiar dacă nu ai știut ce să faci, eu ca Dumnezeu ți-am dat conștiință și conștiința ți-a spus. De ce greșești? Și tu ai greșit în continuare.
Mi se pare că și data trecută am vorbit despre asta. Luăm exemplu unul din exemplele cele mai dure cu care mă întâlnesc la cabinet aproape în fiecare zi, dacă nu chiar în fiecare zi, exceptând zilele în care nu lucrez, evident. Îmi spun femeile la cabinet ceva de genul ăsta. Am trăit pe vremea lui Ceaușescu, n-am avut încotro, trebuia să fac avort. Nu trebuia să faci. Dumnezeu ți-a lăsat conștiința, ai știut că nu e bine ce faci. Nu ai nicio scuză. Nu? M-a enervat nu știu cine și l-am înjurat. N-ai nicio scuză. Conștiința ți-a spus că nu trebuie să înjuri. N-am știut ce să fac, nu m-a învățat nimeni, neînvățându-mă nimeni cum și ce să fac, am făcut pentru că așa am crezut eu de cuvință. Asta a fost societatea în care a trăit, asta a fost educația pe care am avut-o. Educația nu poate fi mai puternică în tine, mai solidă decât propria conștiință. De ce? Pentru că această conștiință este de fapt știința lui Dumnezeu. Și este atât de înaltă și atât de puternic sădită în om, încât nu poate fi combătută, călcată în picioare, acoperită de știința oamenilor. Sau mai bine zis, de o educație proastă. Ați văzut câți copii în lumea asta nu ascultă de părinți făcând bine. Copii mici care se duc la biserică în ciuda părinților, copii care nu înjură deși părinții înjură, copii care n-au băut în viața lor deși ambii părinți au băut, da? Copii care și-au pierdut ambii părinți în situații, Dumnezeu știe cum, din cele mai nefericite și au ajuns, nu numai oameni de treabă, au ajuns undeva. Și îi ajută și pe ceilalți. Adică, la rândul lor, dau o educație pe care ei nu au avut-o cât au fost mici. Mai mult, sunt copii care cresc fără părinți, sunt câte 7-8, iar cel mare de educație celor mici, fără ca el, la rândul lui, să fie avut o educație. Asta de unde vine? De aici și de aici, din conștiința pe care ne-a sădit-o Dumnezeu în fiecare dintre noi. Acum, dacă tot am ajuns la trezirea conștiinței, înseamnă că, sau ar putea însemna că, nu vorbim de o educație, imediat, vă rog, nu putem vorbi de o educare a conștiinței sau de educația unui om, ci de trezirea unui om. Să se trezească la ceea ce este, ca Fiul al lui Dumnezeu și restul doar să desăvârșească. Sfinții nu vorbesc despre un pahar gol care trebuie umplut. Cel puțin din punctul ăsta de vedere. Nu? Sfinții nu vorbesc altceva decât să te trezești, să-ți amintești că ești Fiul al lui Dumnezeu și să mergi pe calea pe care știi dinainte că trebuie să mergi de la momentul în care te-ai născut. Sigur că nu excludem educația din școli. Nu. Nu excludem orice fel de educație. Nu excludem cei 7 ani de acasă. Nu despre asta vorbim. Este vorba despre momentul ăla în care trebuie să alegi dacă să faci bine sau nu. Ideea este că niciun om nu greșește în lumea asta, după învățătura Sfinților, nu a mea, pentru că eu nu vorbesc nimic de la mine, niciun om nu poate greși scuzându-se că nu a știut. Asta este legea conștiinței, vă rog. Iertați-mă. Cum se activează la copii? Vorbeați mai devreme de copii. Unii fac și alții nu. Cum se activează? Copiii, tocmai vorbeam, copiii știu singuri că trebuie sau nu trebuie să facă un lucru, tocmai pentru că au această conștiință lăsată de Dumnezeu încă de la naștere. Da? Dovada vie a faptului că, virgulă, copiii știu ce au de făcut și că sunt conștienți că greșesc, este faptul că unii fac bine și alții fac rău și dovada cea mai bună este faptul că se ascund atunci când fac rău. Se ascund chiar dacă au 2 ani, se ascund chiar dacă au 1 an, se ascund chiar dacă au 3, 5 sau 10 ani. Se ascund. Dacă se ascund și ascund ceea ce au făcut și nu vin să se laude cu prostia pe care au făcut-o, este foarte clar că au conștiința faptului că au greșit. Nu? Asta nu înseamnă că nu au nevoie de o educație. Nu. Vorbim doar despre faptul că această conștiință este sădită în om încă de la naștere. Mai bine zis, de la concepție. Așa la unii se activează, la unii nu. Unii fac rău și alții fac. Da, depinde, ajungem și acolo. Depinde de moștenirea genetică a fiecăruia. Da?
Pentru că una este să ai o moștenire genetică bună, cum a fost a părintelui Arsenie, că tot vorbeam mai devreme de el, nu? Sau a Sfântului Nicolae, care ținea post încă de când era bebeluș. Miercurea și vinerea, după cum știm, nu sugea de la mama lui, pentru că era lapte și trebuia să postească. Un sugar, da? A fost moștenirea genetică bună. Fereastra era deschisă, pe când o moștenire genetică proastă și un comportament al mamei defectuos chiar din timpul sarcinii, pentru că și asta contează foarte mult, nu face altceva decât să opacizeze fereastra. Eu aș spune că o închide. Și una este să te uiți printr-o fereastră larg deschisă și orizontul să fie foarte deschis și cu totul altceva este să rămână așa o ferestruică mică, mică, mică sau în unele cazuri deloc, atunci când copiii se nasc cu probleme mentale foarte grave. Sau, nu, unii zic sau se nasc criminali. Copiii care se nasc criminali sunt toți cu probleme mentale foarte grave, pentru că nimeni nu face o crimă sănătos fiind. Nu? Nu. Întrebări. Frumoșilor. Nu prea sunt întrebări, că am înțeles totul. Nu? De la ce începe trezirea conștiinței? De cele mai mici amănunte. Nu? Ca să-ți trezești conștiința sau ca să devii bun, că este unul și același lucru. Nu cred că este vreo diferență între cele două, doar sunt alți termeni și diferența este de nuanță, nu și de culoare, ceea ce nu înseamnă în cazul ăsta foarte mult, în altele nuanța contează foarte mult. Asta înseamnă că de la cele mai mici lucruri pe care le facem în viață, ca să dau un exemplu, acela de a vedea că un lucru este strâmb și a pune la loc, fără a exagera, fără a da în patologic, da? Că sunt care sunt persoane obsedate de... Nu doar de curățenie, că nu poți fi obsedat de curățenie cât ești obsedat de aranjarea continuă a unor lucruri în ordine, uitând de cele ale lui Dumnezeu, știi, exagerând, trecând în extrema cealaltă, până la cele mai înalte, până a avea grijă să te rogi pentru ceilalți, până a avea grijă să-i ajuți pentru ceilalți, până a avea noblețea duhovnicească despre care vorbea cuviosul Paisie Aghioritul. Bănuiesc cam toți dintre noi știm cine, mai mult sau mai puțin, cine a fost cuviosul Paisie Aghioritul. Mie mi-a plăcut extraordinar expresia asta de noblețe duhovnicească. Numai că Părintele Paisie, cuviosul Paisie Aghioritul, că a fost canonizat pe 13 ianuarie anul trecut, am avut onoarea de a participa la prima lui sărbătoare, prima lui pomenire astă vară în Grecia pe 12 iulie, printr-o minune făcută tot de cuviosul Paisie, că nu se putea ajunge altfel acolo. Gabriela știe și cu fiul nostru Eugen, cel bun. Spunea că în zilele noastre nu mai există noblețe duhovnicească. Ați observat? Exemplul cel mai bun este faptul că ne aflăm noi aici și faptul că unele persoane nu au venit. Ce am făcut? Data trecută am vorbit despre, când am dat anunțul, am vorbit despre următorul lucru. Hai să ne vedem, să discutăm despre atacurile de panică. Da? Atacuri de panică au cam 90% dintre persoane în zilele noastre. Atacuri de panică ce se manifestă zilnic, cu care ne întâlnim zilnic sau din când în când. Dar cam toți avem, nu? La un moment dat. Și fiecare a fost foarte interesat și a spus, da, vin. Acum am făcut un experiment. Am spus, ne vom întâlni cu subiectul, cu trezirea conștiinței și abia la sfârșit atacurile de panică. Partea a doua. Da? Din momentul ăla au renunțat foarte mulți. Pentru că omul, dacă nu primește ceva doar pentru el, de care să se folosească numai el, nu este interesat. Acel om poate fi numit un om care nu are încă conștiința trează. N-are cum să o aibă trează. Pentru că dacă ar avea o trează, ar înțelege și dacă ar fi chiar atât de egoist, ar înțelege că fără cei din jurul lui nu poate trăi bine. Dacă celor din jurul lui nu le este bine și nu le face bine, la rândul lui nu-i poate fi bine și măcar și-ar face interesul.
Da? Deci conștiința lui nu e trezită nicicum. Nici nu are conștiința aceea înaltă de jertfă, de noblețe duhovnicească despre care vorbea cuviosul Paisia Ghioritul, nu are nici măcar dragostea, minima dragoste de sine ca și Fiul al lui Dumnezeu. Nu vorbim de dragostea aia care dă mândria pe care nu o iubește Sfânta Sobornicească și Apostolească noastră biserică. Da? Despre asta vorbește, au vorbit toți Sfinții și despre asta ne vorbește și Sfânta Biserică. Eu știu că în zilele noastre este rătăcire foarte mare. Eu știu că în zilele noastre există un duh din ăsta al iubirii extraordinare față de toată lumea. Am o veste pentru voi. Pe dragul nu-l pot iubi. Indiferent în cine intră el și oricum se manifestă. N-am cum să-l iubesc. Să fie indulgență, să fie caritate, să fie dragoste eternă, da, dar față de cele bune și față de cele ale lui Dumnezeu. Nu? După aceea vin și spun, păi Dumnezeu ne iubește oricum. Da, Dumnezeu ne iubește oricum, dar nu iubește orice la noi. Asta este cea mai mare diferență. Asta este diferența între o conștiință trează și o conștiință adormită. Conștiința trează este cea în care în fiecare minut, sau trezvia despre care vorbeau Sfinții, suntem atenți la ceea ce facem, ca măcar nu o să ne fie bine, dacă nu și altora. Și o conștiință adormită este cea în care amânăm de azi pe mâine, de la un minut la altul, de acum pe mai târziu, în care nu ne interesează ce se întâmplă cu ceilalți, ba mai mult spunem cum și-a așternut, așa doarme. Păi e foarte adevărat. Cum și-a așternut, așa doarme. Dar ca el să nu mai doarmă bine, tu ce faci? Ca să doarmă bine, tu ce faci? Îl lasă să nu doarmă bine? Asta am vrut să spun. Unde este conștiința noastră atunci când îi vedem pe cei din jurul nostru că suferă și ne bucurăm că noi nu suntem așa? În loc să plângem că sunt ei așa. Unde este conștiința noastră atunci când noi mâncăm, ne îmbuibăm și nici măcar o singură dată pe an, dacă nu o dată pe lună sau o dată pe zi, nu ne dau lacrimile gândindu-ne că în timp ce noi ne îmbuibăm, altul moare de foame. Unde este conștiința noastră atunci când ne ducem la magazine și cumpărăm lucruri peste măsură ca nebuni și nu ne gândim ca după ce am avut ispita de a cumpăra mult mai mult decât trebuie, măcar să ne spălăm greșeala, ca să nu spunem altceva, și ca măcar unul din lucrurile pe care le-am cumpărat să le oferim celuilalt. Unde este conștiința noastră atunci când câștigăm o mulțime de bani și uităm că din acei bani 10% sunt ai lui Dumnezeu, zeciuiala cuvenită. Nu-i trebuie lui Dumnezeu, că Dumnezeu are tot pământul la picioare și tot universul. El are nevoie ca tu să faci ceea ce trebuie. Vorbeam cu niște fiind de-ai mei mai de mult despre asta și le spuneam că cel puțin jumătate din căsniciile zilelor noastre nu merg bine, în afară de problemele care există încă de la început, nu merg bine din acest motiv. Totul este perfect, poate intră curați în biserică, dacă nu au fost curați, se spovedesc, se împărtășesc, nu e nicio problemă, ce e iertat de Dumnezeu nu mai există ca și păcat, nicăieri, nici în cartea vieții lui și nicăieri. Da? Fac nuntă, apropo, nunta e în biserică, la restaurant este petrecerea, nu nunta. Câștigă o mulțime de bani, să spunem, unii câștigă 50.000 de euro și din 50.000 de euro ar trebui să dea un 5.000 de euro la o biserică care se construiește, la un sărac, la un bolnav, zeciuiala cuvenită, așa cum e și normal, pentru că dacă nu făcea Dumnezeu, nu lucra Dumnezeu ca să câștigi banii, nu se întâmpla nimic. Și spun, dar 5.000 de euro îi calculează în banii vechi, știi, și sună mult, așa vreo 200 și ceva de milioane și spun, cum să dau atât de mulți bani? Că nu pot. Dă-i că nu sunt ai tăi. Sunt ai lui Dumnezeu, că n-ai lucrat singur pentru ceea ce ai făcut. Banii de la serviciu, oricât ar fi de puțin. Eu vă spun că am văzut, hai să spunem că am experimentat așa pe pielea mea, cum se spune. De câte ori am dat acei bani la Dumnezeu, mi-au venit înzecit înapoi. De câte ori m-am gândit că îmi vor veni înzecit înapoi, nu mi-au mai venit, ba am mai pierdut câte ceva. Chiar dacă i-am dat, evident.
Da? Tot ce este dat din inimă este un câștig. Aia este o conștiință trează. O conștiință trează este așa cum scriam în Suntem Sclavi, atunci când trece o ambulanță pe stradă și îi spui, Doamne, ajută pe oricine ar fi în ambulanța asta și pe toți cei care vor fi astăzi în ambulanțe. În toată lumea. Pe tot buguloiul ăsta, cum spune soțul meu, de pământ. O conștiință trează este atunci când mergi pe stradă și îți amintești că unii oameni sunt fără casă, sunt bolnavi, sau îți amintești că în fiecare clipă din cele 24 de ore cineva moare. Doamne, miluiește pe toți, iartă-i pe toți și du-i în împărăția Ta să nu ajungă în iad. Indiferent ce ar fi făcut, iartă-i. De ce? Pentru că dacă m-a iertat pe mine păcătosul și nevrednicul, cu atât mai mult se cuvine ca oricui să îi ierți orice ar fi făcut. Rugăciunea ta s-ar putea să-l salveze pe celălalt. Sunt oameni care au accidente, n-are cine să-i salveze. Sunt oameni cărora li se taie capetele, vezi Siria. Ăia nu mai sunt eroi. Pentru ea nu se mai țin 3 zile de doliu național. Nu? Și ăia mor ca martiri pentru Hristos. Li se taie gâtul ca la porci. Și în zilele alea noi mergem în cluburi și dansăm. Ne bucurăm. Dați-mi un motiv pentru care ne-am putea bucura. Ne ducem și ne distrăm de Halloween. Ar trebui să plângem de Halloween. Pentru că de Halloween se fac sacrificii umane. În fiecare noapte de Halloween se sacrifică o fetiță blondă de până în 10 ani. Știați lucrul ăsta? Îi se taie tălpile până când îi se scurge sângele pe pământ. Ăsta este ritualul care se oferă satanii. Nu e o poveste. E o realitate la care au participat mulți și din care au scăpat numai ei știu cum. Unii dintre ei au fost mai mult sau mai puțin răzbunați. Sau alții s-au răzbunat pe ei și i-au omorât pentru că au vorbit. Asta este trezirea conștiinței și asta este noblețea duhovnicească. Nu zice nimeni să nu te îmbraci bine, să nu te îmbraci frumos. Îmbracă-te, că ești Fiul al lui Dumnezeu. Nu ești ultimul. Aranjează-te. De ce nu? Dar nu atât încât mândria să-ți dea pe din afară. Că iar nu mai este bine, nu? Cu atât mai mult, dacă ai o soție, dacă ai un soț acasă, te aranjezi pentru el. Că nu ești nici ciută, nici maimuță, nici... Da? Ideile astea cu iertați-mă, dar pentru asta ne-am adunat ca să vorbim pe șleau. Ideile astea cu nu mă depilez nu merge, pentru că sunt creștină. Nu țin. Nu vă luați după teologii care de fapt nu sunt teologi din mănăstiri, biserici, începători care nu știu de capul lor. Da? Duhovnicul este cel mai bun. Prin duhovnic, indiferent cum ar fi el, vorbește Dumnezeu, sfatul pe care ți-l dă atunci vine direct de la Dumnezeu dacă tu ai crezut. Nu mă duc nici la Baba Rada, nu mă duc nici la măicuța nu știu care este de 2 ani în biserică sau nu avea ce să caute la mănăstire de 20 de ani și a înnebunit și îi se pare că e vreun mare învățător. Nu mă duc la 100 de biserici și la 100 de preoți, că dacă mi-am întrebat duhovnicul și Mântuitorul a spus că prin duhovnici primim răspunsul de la el, așa cum avem nevoie, nu înțeleg de ce am mai întrebat și a doua și a treia oară, ce ni s-a părut că nu ne-a ascultat Dumnezeu de prima dată. Asta este trezirea conștiinței. Să faci ceea ce trebuie, la momentul la care trebuie și dacă nu ai făcut pentru că toți greșim, nu e niciunul dintre noi mai bun sau mai rău, e fiecare în felul lui, așa cum a venit pe lume, așa cum a crescut, așa cum s-a putut dezvolta, așa cum a putut, mai mult sau mai puțin. Dacă am greșit, să nu facem altceva decât să ne propunem și să ne rugăm la Dumnezeu să fie mai bine. Și să îndreptăm lucrurile. Nu e nicio rușine. E rușinos să greșești, dar mai rușinos este să nu te ridici, spun Sfinții. Și foarte rușinos este să te îndrepți și după aia să arăți cu degetul spre celălalt. Nu? Pentru că te-ai îndreptat tu.
Asta este greșeala începătorului. O să vedeți în biserică, începătorii se apucă și învață pe ceilalți. Aia fă așa, aia nu face așa, cealaltă trebuie făcută așa și dau sfaturi până când nici ei nu mai știu de ei. După aceea nu trebuie să ne luăm. Să facem ceea ce putem la momentul la care putem. Și în felul ăsta se trezește conștiința puțin câte puțin. Alții meditează. Spun mantre. Spun că primesc tot felul de informații din astral. Apropo, știți ce spunea Sfântul Serafim Roz? Vă recomand scrierile Sfântului Serafim Roz, unii din Sfinții contemporani, unul din cei mai mari sfinți ai lumii. Spunea că zona astrală e a dracilor. E mediul următor Pământului. Deci, cine își ia informațiile din astral, nu e tocmai serios. Și apoi, chiar dacă ar fi îngeri în astral, de ce să-ți iei informațiile din astral, când pe lumea asta ai venit cu toată informația de care aveai nevoie? O găsești la Pangarul Bisericii, se numește Sfânta Scriptură, Sfintele Evanghelii. Nu? Că e mai sigur, nu din alte motive. Când meditezi, la ce meditezi? La ce se ajută să meditezi? Meditezi la soare cât e de frumos? Da, e frumos, dar dacă nu spui nicio clipă, slavă ție, Doamne, pentru soarele pe care ni l-ai dat, n-ai realizat nimic. Există o meditație cu acest lucru. Da. După aceea sunt oameni care spun fac meditație cu îngerii sau cu arhanghelii. Este foarte posibil. Dacă cineva se crede atât de sfânt și de mare încât să vină arhanghelii la el și să mediteze împreună, se crede de nivelul arhanghelilor, e problema lui. Nu? Eu n-aș îndrăzni lucrul ăsta. Îndrăzneam când eram mai tânără și când mi se părea că a face astfel de lucruri este înălțător, așa. Nu e altceva decât o mândrie drăgească. Și atunci iar ar veni unul din aceștia și mi-ar spune: bă, voi ortodoxi nu vă gândiți, nu vorbiți decât despre păcate, despre iad, despre rai. Și noi vorbim despre rai, dar iadul nu există, numai despre draci, numai despre lucruri de genul ăsta care mă enervează, despre sfârșitul lumii. Adică vorbiți și voi despre ceva care să nu mă facă să mă simt altfel decât confortabil. De ce să te simți confortabil? E inconfortabil să fii lângă Hristos și să nu fii cu diavolul? Nu îți creează confort învățătura lui Hristos, ca fiind cel mai mare dintre toți, Dumnezeu fiind? Te deranjează învățătura Sfinților care sunt mai mari decât tine? Nu e în regulă și trebuie să reinventăm roata? A spus Mântuitorul că la un moment dat vom putea schimba lucrurile și trecem la un alt nivel și la o altă învățătură? Nu. Mântuitorul, care este Dumnezeu, ne-a învățat altceva. A spus foarte clar: păstrați tot ceea ce v-am dat așa cum v-am dat până la a doua mea venire. Și cine va schimba un cuvânt din ceea ce am spus eu, acela anatemă să fie. Adică să fie exclus din societate și din biserică. Eu vă întreb: crede vreunul dintre noi că este mai deștept decât Hristos? Ca să spună altceva decât a spus El? Sau în plus decât a spus El? Alții vin și ne învață. Vă spun că eu am trecut pe acolo în toți anii ăștia și pe foarte mulți am găsit venind la mine cu astfel de idei, dar întâi a trebuit să trec eu prin asta. Alții vin și spun: păi da, bine, dar nu scrie nicăieri unde a învățat Hristos, de la cine a învățat în perioada dintre 12 ani și 30 de ani. De unde și-a luat el învățătura? Acum, mă întreb și eu ca om. Un Dumnezeu care le știe pe toate, de la cine trebuie să învețe, ce ar trebui să învețe? Deci avea nevoie să-l învețe cei din Ashramul X sau pe vârful vreunui munte din Tibet. Că acum, dacă îi se cunoaște toată viața și așa ar fi fost, cu siguranță aflam și lucrurile astea. Nu ar fi fost nimic ascuns, pentru că Dumnezeu nu are nimic de ascuns. Totul este la vedere. Noi nu credem într-un Dumnezeu ascuns. Noi nu credem într-un Dumnezeu tiran. Dumnezeu ne-a numit fii ai Lui, nu slugi. Dumnezeu nu a spus crede și nu cerceta. Nicăieri în Biblie nu scrie asta. Scrie ceva asemănător și într-un alt context care înseamnă cu totul și cu totul altceva, dar nu scrie nicăieri asta.
Spune, bate și ți se va deschide. Sfinții spuneau, cine vrea să se mântuiască, cu întrebarea să călătorească. Așa vorbeau ei simplu atunci, pentru că oamenii erau simpli. Nu puteau folosi limbajul nostru elevat, nu? Până la urmă, cu limbaj elevat te poți duce și în rai și în iad. Nu e niciun fel de problemă. Amintiți-vă că cei mai mari sfinți ai lumii, nu știu dacă am vorbit data trecută despre asta, cei mai mari sfinți ai lumii, stâlpii bisericii ortodoxe, stâlpii bisericii, nu spun ortodoxe, stâlpii lui Hristos, bisericii lui Hristos, ai lui Dumnezeu, sunt Sfântul Apostol Petru și Sfântul Apostol Pavel. Sfântul Apostol Pavel, cel învățat și foarte învățat, și Sfântul Apostol Petru, care nu știa nici bastonașe să facă, cu atât mai mult să scrie 3 litere care să constituie un cuvânt. Nu? Ba mai mult, Sfântul Apostol Petru este cel care deține cheile raiului. De ce le deține? Pentru că atunci când ți se trezește conștiința, atunci știi exact ce ai de făcut și ai toată știința de care ai nevoie. Pentru că ai dumnezeirea în tine și dumnezeirea vine la pachet cu știința. Ăsta este motivul pentru care sfinți care n-au știut carte niciodată, cum ar fi Maria Egipteanca, spre exemplu, doar prin rugăciune au reușit să afle lucruri pe care alții le învață din cărți până le vine rău, de-a lungul a 10, 20, 30 de ani de citit și nici atunci nu înțeleg cum trebuie. O fac doar prin rugăciune. Pentru că, așa cum spunea Sfântul Teofan Zăvorâtul, un alt sfânt ale cărui scrieri și învățături vi le recomand cu toată căldura, cine îl iubește pe Dumnezeu are vederea lui Dumnezeu. Da? Noi nu trebuie să umblăm după minuni gen Părintele Arsenie Boca, cel care le știa pe toate. Și dacă le știa, ce? Auzim despre nu știu care sfânt care vine și îți spune ce ai mâncat la prânz. So, what? Auzim despre nu știu care sfânt care a făcut nu știu ce minuni. Foarte bine. Asta este dovada că este un sfânt. Dacă nu este un șarlatan. Nu vorbim despre Părintele Arsenie și despre ceilalți, clar sunt sfinți. Da? Nu asta ne interesează. Ne interesează ceea ce ne învață. Că de aia spuneau sfinții. Adică ne interesează faptul că ne ajută să ne trezim conștiința. Că de aia spuneau sfinții că Mântuitorul, dacă n-ar fi făcut minuni, dacă nu ar fi înviat morți, dacă nu ar fi învindecat oameni, dacă nu ar fi făcut din nu știu câte pâini, coșuri de pâini și din câțiva pești nu ar fi făcut nu știu câte coșuri de pești, nimeni nu l-ar fi băgat în seamă, nimeni nu l-ar fi ascultat. Pentru că omul, așa cum spuneam la început, nu-l interesează decât ceea ce e în fața lui. Și atunci, cine e obtuz? Biserica Ortodoxă? Sau noi atunci când nu vrem să vedem dincolo de interesele noastre mici, meschine, aș putea spune eu. Cum ar fi o țoală, cum ar fi o mâncare mai bună și cum ar fi un cont mai gras, pe care mâine pe mine îl putem pierde. Vă recomand, care aveți bani prin bănci, să vi scoateți. Că vor cădea multe bănci. Să nu ziceți că nu v-am spus. Nu se știe când. Azi, mâine, peste un an, 2. Nu vi țineți la bancă. I-ați muncit toată viața și e păcat. Și nu-i țineți în euro. Că va cădea și euro. Nu vă bucurați că va cădea Uniunea Europeană, că se va dizolva, nu va cădea. La un moment dat. Nu e chiar foarte departe în momentul ăla. Pentru că vine altceva mai rău. Așa că nu e. Moneda noastră națională este cea mai bună. Și dacă tot vorbeam de trezirea conștiinței și de moneda națională, haideți să vorbim și despre asta. Din ce mi-amintesc eu, suntem români. Cu toții, nu? Nu e niciunul de altă naționalitate. Este român? Nu vorbesc de etnic și de altceva. Vorbesc de naționalitate. Și totuși suntem foarte încântați de ceea ce se întâmplă afară. De ca și cum afară ar fi toți mai deștepți ca noi. Hai să vedem ce facem cu conștiința noastră ca și români. De câte ori ne-am rugat la Maica Domnului? Nu într-o zi, într-o lună, într-un an. De câte ori ne-am rugat să acopere țara noastră și să ajute pe toți românii din țara noastră și pe toți cei care sunt afară, cum spunem noi. De câte ori ne-am rugat pentru poporul român? De câte ori am lăudat poporul român?
De câte ori ne-am dorit să ne întoarcem la pământul pe care ne l-a lăsat Dumnezeu, adică la țară. Că a fi țăran nu înseamnă a fi prost. Nu sunt sinonime, nu-i așa, doamna profesoară, de limba română? Da, da. Nu sunt deloc sinonime. Orice ai face nu sunt sinonime. Și oricum ai vrea să aranjezi aceste două cuvinte, n-ai cum. Nu? De câte ori am apreciat firea mai, să spunem, mai bătăioasă a oltenilor și momentele nu de prostie așa cum credem noi, ci de oameni pașnici ale moldovenilor. Sau de câte ori am apreciat faptul că ardelenii sunt foarte harnici. În loc să spunem moldovean ca ea, olteanul ăla, ardeleanul ăla de 2 bani, cum e cu conștiința noastră în astfel de momente? De câte ori nu am spus în gând, n-am de gând să mai stau în țara asta, n-aș mai sta de parcă țara asta ți-a dat-o dracu, nu ți-a dat-o Dumnezeu. Când spun dracu, nu spun înjurând. Așa se numește el, în sensul ăsta o spun, să nu vă fie ispită pentru că am folosit cuvântul. Da? Că nu am drăguit. De câte ori? Ce facem cu conștiința noastră? Conștiința noastră, ce ne spune? Ne spune să luptăm pentru locul pe care ni l-a dat Dumnezeu și pentru care au luptat martirii noștri, Sfinții Martiri Brâncoveanu, care n-au fost altceva decât ortodoxi și pentru ortodoxie au murit, Sfântul Ștefan cel Mare, care pentru ortodoxie a luptat și a murit, și toți Sfinții noștri și mari voievozi, care în ortodoxie au murit, nu în alte religii, nu în alte tendințe, nu în alte învățături. Că ei au fost voievozi, au fost mai mari și mai deștepți chiar decât noi în zilele noastre. Că noi ne credem deștepți, dar deșteptăciunea noastră nu stă în bunătatea inimii, ci în cât de mult știm să butonăm. Pe lumea elaltă nu o să butonăm. Pe lumea elaltă o să butonăm la conștiință. Apropo de conștiință. O să butonăm foarte mult și o să căutăm în fișierele conștiinței și nu o să găsim mare lucru. Și atunci să vedem ce facem. Asta înseamnă să ai conștiința trează. La noi în țară să fii un bun român, dacă ești englez să fii un bun englez, dacă ești spaniol să fii un bun spaniol, să-ți iubești țara, să iubești ceea ce ți-a lăsat Dumnezeu așa cum este. Și dacă tot veni vorba, credeți-mă că am colindat vreo 12 sau 13 țări și n-am văzut una mai frumoasă decât a noastră. Credeți-mă. Da. Acum e foarte la modă să mergem în Monaco. Am fost în Monaco, este extraordinar, m-aș întoarce oricând acolo, dacă aș mai avea banii de mers în Monaco. Da? Dar m-aș duce 5 zile, n-aș rămâne acolo. Știți de ce? Pentru că nu mi oferă decât o felie de tort, nu mi oferă tort. Pe când România mi oferă tot tortul. Am fost în Grecia, sunt iremediabil îndrăgostită de Grecia. Plin de sfinți, plin de icoane, plin de... acolo ai cam tot ce-ți trebuie, dar lipsește ceva. Lipsește noblețea duhovnicească despre care vorbea un sfânt ortodox al Greciei, cuviosul Paisie Achioritu. Lipsește, nu e ca la noi, credeți-mă. Nu o spun doar eu, o spun Sfinții Țării. Eu am constatat-o că am vrut să mă lămuresc eu. Și am fost acolo. Deși m-aș întoarce oricând acolo. Practic, noi, în țările străine, nu umblăm după trăirile nobile, după care ar trebui să umble sufletul în căutările lui pe pământul ăsta. Nu. Noi umblăm după strălucire. După mașina șmecheră a unuia pe care o vreau și eu. Iertați-mi expresia, dar sunt expresiile pe care le folosim. Da? După pantofii de la Prada pe care nu mi-i permit și abia aștept să vină reducerile sau să-mi aducă nu știu ce, sunt foarte faine și mie îmi plac. Adică e imposibil să nu-ți placă, dar nu este ceea ce ai nevoie neapărat. Umblăm după mare și ei abia așteaptă să ajungă la munte, ei care au mare. Umblăm după palmieri. Când vorba soțului meu, nimic nu e mai frumos decât corcodușul bunicii din grădină, pentru că nimic nu mă poate face să mă simt mai bine și să-mi dea lacrimile mai ușor de dragoste, de drag față de tot ceea ce am și față de familia mea,
de ceea ce este cu adevărat important și este valoros pentru mine, decât corcodușul ăla din grădină. Mulțumesc soțului meu că mi-a dat ideea asta. Eu vorbeam de prun, dar cu corcodușul sună mai bine. Brazii noștri sunt mult mai frumoși decât palmieri. Deși eu sunt înnebunită după palmieri. Știți foarte bine că am locuit în Barcelona, încă mai am o casă acolo și m-aș duce oricând acolo. Dar nu pot locui acolo. Pentru că ADN-ul meu este înfipt în pământul ăsta. M-ați înțeles? Și oriunde v-ați duce și oricum ați vrea să trăiți, oricât de bine ați trăi în altă parte, nu veți trăi la fel de bine ca în sărăcia României, care de fapt nu este săracă, este foarte bogată. Nu aveți idee ce înseamnă sărăcie în străinătate, probabil unii dintre dumneavoastră. Nicăieri nu te simți mai bine, niciuna din bisericile lor aurite nu te simți mai bine decât în biserica ta prăpădită din colț. Știți unde am fost mai fericită? În care biserică am fost mai fericită ca oriunde? Și mai liniștită ca oriunde? Și mi s-a deschis sufletul către Dumnezeu mai mult ca oriunde? Nu la Prislop, unde s-ar crede, unde mă topesc numai cât îmi amintesc. Nu la Biserica Sfântul Gheorghe, care este de aici din centru, care este biserica sufletului meu și aș vrea să mor în ea. Nu. La mine la țară, la Băleasa, la Craiova, într-un sătuc, unde ne-am luat o casă, unde biserica este, camera asta, încăperea asta, cred că este mai mare decât biserica, unde miroase a mucegai și unde câteva băbuțe frumoase, deștepte, curate și la suflet și din toate punctele de vedere, vin și îi cântă așa cum pot lui Dumnezeu. Și aștept și eu ziua în care voi ajunge una dintre băbuțele alea gârbovite, cu un păr alb care să spună ceva despre mine, nu care să nu-mi facă cinste, și să mă duc să-i cânt lui Dumnezeu așa cum pot, cu vocea tremurândă. Acum am fost cea mai fericită. Nu în strălucirea și în aurul Greciei, al Ierusalimului sau oriunde. Asta nu înseamnă că la Ierusalim nu este bine, asta nu înseamnă că în Grecia nu e bine, asta nu înseamnă că a fi bogat e rău. Nu. Ci să te mulțumești cu ceea ce ai. Și credeți-mă că până n-am învățat să mă mulțumesc cu ceea ce am, nu mi-a fost bine. Este cineva aici, una dintre persoanele de aici, în afară de soțul meu, este o persoană care mă cunoaște de când eram în școală, de când eram studentă, de când eram tânără, foarte tânără. Mi se pare că eram chiar la liceu, în ultimul an de liceu, nu mai știu exact. Mă cunoaște de 26 de ani. Și mi-a văzut evoluția. Și mă știe bogată din părinți, pentru că am avut niște părinți bogați. Am stat la ea în gazdă. Știe câți bani primeam de acasă, știe că îmi permiteam orice, știe că eram foarte bine îmbrăcată, știe că aveam kilograme de aur și că toate erau la picioarele mele. Mai mult fusesem și Miss și eram una din cele mai frumoase femei din România. Credeți-mă că nimic nu mă încânta atunci. Eram în permanență nervoasă, nimic nu-mi plăcea, nimic nu mă mulțumea, nu aveam nimic. Și știți de ce? Pentru că nu-L aveam pe Dumnezeu. Îl aveam pe Dumnezeu așa cum credeam eu. Îmi închipuiam că dacă mă rog 5 minute în camera mea, după care trebuie să ies cu fustiță scurtă pe stradă și să arăt ce picioare frumoase am eu, e foarte în regulă. Că le pot îmbina. Că merge bine cu amândouă. Știți când am fost cea mai fericită? Atunci când am avut necazuri, atunci când am fost pe moarte, atunci când am văzut moartea cu ochii, atunci când în sertar nu am avut un ban și nimic de mâncare și în secunda următoare Dumnezeu mi-a trimis pe cineva să-mi dea bani de mâncare, nu atunci când am fost ultra bogată. Nu când eram fata tatii cea mai bogată din oraș. Nu, în niciun caz. Nu. Atunci când am fost acuzată pe nedrept, atunci când am plâns pentru că mi se făceau nedreptăți, atunci am fost fericită. Și știți de ce? Pentru că atunci rugăciunea a fost cea mai puternică. Pentru că din nefericire, conștiința nu se poate trezi într-atât încât să-L iubești pe Dumnezeu și să fii aproape de El când ești fericit. Nu. Trebuie să-ți iei câte o papară bună și Dumnezeu să îngăduie asta ca să te poți apropia de El. Pentru că altfel nu ajungi la El. Precum cei mici.
Nu plângi, nu ți se întinde mâna, nu ești luat în brațe. Că dacă am avea conștiința trează, nu s-ar întâmpla lucrul ăsta, nu? Deci trezirea conștiinței nu este un termen sau să zic o expresie ceva abstract despre care să vorbești așa, uitându-te, suspendându-te în absolut și folosind cuvinte pompoase. În niciun caz. Trezirea conștiinței este o trăire autentic ortodoxă. Ortodoxă, nu cu cenușă în cap, ca proștii, ci cu demnitate, îmbrăcați frumos, curați și aranjați. Da? Mergând pe stradă cu capul sus, că de-aia ești ortodox, nu ți-e rușine că ești ortodox, ci ești mândru că ești Fiul al lui Hristos și că ai descoperit ortodoxia. Nu înseamnă să trăiești ca un sărac, pentru că nu ești călugăr și trăiești în pustiu, n-ai făcut legământ de sărăcie cu Dumnezeu, nici nu-ți trimite Dumnezeu lingouri de aur din cer ca să-ți plătești facturile. Da? Asta înseamnă trezirea conștiinței. Să fii ceea ce te-a lăsat Dumnezeu să fii. În țara ta, pe pământul tău, în familia ta, să iubești pe cei din jurul tău, să te jertfești pentru ei, că vă spun, până nu m-am jertfit pentru cei din jurul meu, nu mi-a mers bine. Tot ce făceam se dărâma. Pentru că nu avea fundație, normal. Dacă nu pui fundația și nu le faci pe toate ca pentru Dumnezeu, spun Sfinții, ce poți construi pe ceva fără fundație, fără să se dărâme? Nimic. N-ai cum. Este imposibil. Și cu cât e mai înalt ceea ce construiești, poate să dărâmă mai repede. E evident. Că nu ai nici fundație, nici stâlpii de susținere. Fundația este Dumnezeu, stâlpii de susținere sunt credința, iar construcția este ceea ce ții în fiecare zi, în viața asta, în fiecare minut și în fiecare secundă a vieții tale, până la sfârșit. Nu? Astea nu sunt cuvinte mari. Sunt cuvinte mari pentru că suntem noi mici. Da. Nu vreau să jignesc pe nimeni spunând că este mic, dar dacă cineva se simte foarte mare înaintea lui Dumnezeu, să ridice mâna, îi pun metanie și îi sărut mâna ca unui sfânt. Asta înseamnă trezirea conștiinței. Trezirea conștiinței înseamnă să-ți dai seama cine ești și cu demnitate să mergi înainte și să încerci să urci. Nu înseamnă să-l vezi pe celălalt ce face și să râzi de el, că nu e în stare să facă anumite lucruri, pentru că dacă te iau la bani mărunți, s-ar putea ca tu nici măcar atât să nu fii în stare să faci. Trezirea conștiinței înseamnă ascultare. Ascultare nu pentru că Dumnezeu ar fi precum Ceaușescu. Nu e un Ceaușescu numai lui. Nici el nu era chiar atât de rău cum am crezut. Cei din jurul lui erau răi. El habar n-avea ce se întâmplă în jurul lui. El a fost o marionetă, săracul, de Dumnezeu să-l ierte. Că dacă n-ar fi fost așa, pe unde trecea el nu înfloreau toate. Ca să nu se știe cum stau lucrurile de fapt, nu? Vedeți cum e cu trezirea conștiinței? Tot ce v-am spus până acum, v-am spus din învățătura Sfinților, nu de la mine. Pentru că nu sunt eu chiar atât de deșteaptă. Iar Sfinții nu pot fi combătuți. Că n-au cum. Ei au fost luminați de Duhul Sfânt și ca să nu poată fi combătuți, să fie norul de martori ai lui Hristos, ai lui Dumnezeu, așa cum spunea Dumnezeu, că ei vor fi norul lui de martori, i-a lăsat Dumnezeu să facă și niște minuni. Le-a dat darul facerii de minuni, cum spuneau toți ei, ca să ne demonstreze că nu sunt niște învățători oarecare, ci că sunt chiar fii slujitori ai lui Hristos, ostași vrednici ai lui Hristos. Sau sfinți, cum vreți să le spunem. Că pe unii îi deranjează cuvântul păcat, ostași ai lui Hristos, nevrednic, așa, pe dracu, cuvintele astea îl deranjează, mai ales când e vorba de smerenie, de lucruri de genul ăsta este foarte deranjant. Înțelegeți? Noi vrem cuvinte pompoase, vrem să avem expresii din acelea, nu știu, să avem așa o filozofie, oricare numai cea pe care ne-a dat-o Dumnezeu să nu fie. De ce să o schimbăm? Hai să vedem. Un motiv pentru care am schimbat ce a lăsat Dumnezeu. De ce? Din care motiv? Unii zic pentru că se schimbă lumea.
Se schimbă, dar nu se schimbă bine. Dovada e ce e în prejurul nostru. Că va veni o altă eră. Trece din pești în vărsători sau din vărsători în pești, nu știu cum. Mă, chiar așa ne-a lăsat Dumnezeu de mici? Să țineți minte că zodiile, pentru cei care nu știu, zodiacul sau zodiile nu sunt altceva decât lunile anului și atât. Nimic mai mult. Așa erau înainte. O să vedeți și la Sfântul Gheorghe, afară este globul pământesc, înconjurat de zodii. Dar nu zodiile din horoscopul care se face astăzi, ci pentru că ianuarie se numea vărsător, pentru că martie se numea berbec și așa mai departe, nu din alte motive. Nu putem schimba ce a lăsat Hristos, pentru că nu te poți crede mai deștept decât însuși Dumnezeu. Cine se crede mai deștept decât Iisus Hristos, ăla e alăturea cu drumul. Eu știu că ceilalți spun, da, dar Hristos nu a fost decât un profet. Total greșit. Mântuitorul n-a spus că este profet, a spus că este Fiul al lui Dumnezeu. Și dovada că a fost Fiul al lui Dumnezeu este faptul că a înviat morți. Nimeni n-a înviat morți până acum, decât numai Dumnezeu. Și Sfinții Lui, dar Sfinții Lui au înviat tot în numele Lui. Adică au spus în numele Lui Iisus, în numele Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, ridică-te, scoală-te, învie și așa mai departe. Niciun alt profet din lumea asta nu a înviat morți, pentru că n-a putut, pentru că numai Dumnezeu dă viață. Da? Nu ne-a spus Mântuitorul, credeți în aia și în aia. Sfinții noștri spun foarte frumos, ați văzut în scrierile Sfinților, cum spun să se fi împărțit Hristos oare de sunt peste 800 de secte. Asta o spuneau pe vremea părintelui Cleopa, acum sunt vreo 4000 și ceva. Adică să ne înțelegem. Dumnezeu ce este? Este o zeitate indiană cu mai multe capete și mai multe mâini sau este unul singur? Să ne hotărâm, că am spus că Dumnezeu este unul și același pentru toți. Deci ne hotărâm, e unul sau mai mulți? Că altfel ne facem de rușine. Spunem că e unul singur și de fapt credem în mai mulți. În Dumnezei diferiți. Da? Discuțiile de genul ăsta de regulă plictisesc. Da, plictisesc, că nu ne spun cuvinte mari. Nu ne dau expresii pompoase. Nu ne ajută să facem exerciții din alea de a sta în cap și a demonstra că am făcut ceva. Sfințenia lăsată de Dumnezeu, conștiința trează, te face, te ajută, dacă într-adevăr ai nevoie de o minune, să faci minuni mult mai mari decât aia de a sta în cap. Pentru că Hristos nu a fost saltimbanc, cum i-ați văzut pe ceilalți. Să stea în cap, să taie cu puterea minții cărămizi, să leviteze 3 metri sau nu știu câți metri deasupra pământului. Nu. Hristos nu face circ. Ăia sunt circarii diavolului. Asta sunt. Chiar dacă fac minuni. Sunt circarii diavolului. Dumnezeu nu e circar. Dumnezeu e Dumnezeu și este atât de sigur pe El că este Dumnezeu, încât nu vine să-ți facă ție minuni inutile. Dacă face o minune, învie un mort pentru că trebuie, te vindecă pentru că trebuie, numai dacă trebuie, te ajută în momentele în care tu nu te poți ajuta singur. Ba mai mult, deși este Dumnezeu, te respectă într-atât încât te lasă să te descurci singur până la momentul la care nu mai poți. Așa că dacă Dumnezeu te-a respectat și ți-a dat conștiință, ți-a dat toate elementele necesare să te descurci și tu după aceea te întrebi unde a fost Dumnezeu când mi s-a întâmplat nu știu ce, devii fals. Nu? Pentru că ți s-a dat posibilitatea să te descurci singur. Și când nu te mai poți descurca singur, atunci ceri, sigur că da. E ca la meserii. Nu poți avea toate meseriile din lume, să știi să le faci pe toate. O ceri de la cel care ceri ceea ce ai nevoie de la cel care le are. Asta înseamnă trezirea conștiinței. Să faci ceea ce trebuie la momentul la care trebuie. Nu înseamnă conferințele pompoase pe care le țin unii, nu înseamnă cuvintele întortocheate pe care le folosesc alții, de le căutăm prin dicționare și pierdem sensul cuvintelor în momentul în care ni le spun. Nu înseamnă să stăm în cap, să stăm în mâini ca să demonstrăm nu știu ce, că suntem circari. Nu. Înseamnă
să ne trezim conștiința în așa fel încât să intre în inimă, vezi, rugăciunea inimii, de unirea a minții cu inima, în așa fel încât atunci când treci pe lângă cineva, fără ca el să știe, și îl vezi bolnav, el să se vindece, pentru că tu ai avut conștiința trează. Conștiință trează care este egal noblețe duhovnicească, care este egal iubire, și iubirea înseamnă vindecare, pentru că acolo unde este iubire, nu este niciodată nici păcat, nici boală și nimic altceva. Dacă ați văzut că mulți mi-au spus, păi da, și sfinții au suferit. Sfinții au luat asupra lor ale noastre, marea lor majoritate. Dacă i-ați văzut murind de vreun cancer sau i-ați văzut paralizat sau i-ați văzut că au murit din diverse motive, în afară de mucenicie, că li s-a luat viața pentru Hristos, pentru că au susținut dragostea lor în Hristos și credința lor în ortodoxie, aia e cu totul altceva. Dar Sfinții au luat asupra lor, nu s-au îmbolnăvit și nu au avut cancere și alte boli pentru că au greșit ei. Nu, în niciun caz. Au luat asupra lor. Ce am avut noi, asemenea lui Hristos, că și Hristos a zis, purtați-vă sarcinile unii altora. Adică dacă îl vezi pe celălalt că suferă, nu te bucura și nu spune, uite, l-a pedepsit Dumnezeu pentru că mi-a făcut mie un rău, ci să-ți dea lacrimile pentru el. Și dacă ți-au dat lacrimile pentru el, că l-a pedepsit Dumnezeu pentru rău pe care ți l-a făcut ție, abia atunci ai conștiința trează, pentru că conștiința ta este înaltă. Conștiința ta este cunoștința lui Dumnezeu. Este înțelepciunea lui Dumnezeu. Citiți înțelepciunea lui Solomon din Biblie. Că Biblia aia nu e o carte pe care să o lăsăm prăfuită în bibliotecă. Înseamnă ceva. Nu? Că sunt cuvintele lui Dumnezeu acolo. Suntem în stare să studiem toate prostiile. Fiecare cum vine și are câte o idee, câte o filozofie, imediat citim. Pentru că le vedem pe tarabe și li se face reclamă. Sigur că dracu își face reclamă. Hristos n-am auzit să-și facă reclamă niciodată. Pentru că nu are nevoie, că e Hristos, nu? Ăla care își face prea multă reclamă, ăla are o hibă undeva. Hai să vorbim despre partea cealaltă de reclamă. Câtă reclamă ați văzut făcându-se la o firmă care se numește Coco Chanel? Cea mai mare firmă de țoale, cum spunem noi, tinerii din lume. Nu prea mult, nu? Pentru că este calitate, nu e nevoie. De câte ori ați văzut că își face Prada reclamă? Nu prea mult, nu? Pentru că este calitate, nu este nevoie. De câte ori ați văzut Coca-Cola să-și facă reclamă? În fiecare zi, pentru că este o travă. Și nu e calitate. Și nu e nevoie. Da. Deci conștiința trează este să faci ce trebuie la momentul la care trebuie. Poți medita la ce vrei, cât vrei. Vrei să meditezi la ceva, meditează la faptele tale. Vezi dacă sunt bune. Nu te uita în grădina altuia. Nu încerca să ajungi sfânt la Dumnezeu. Că până la sfințenie, până să ajungi sfânt, sigur că sfințenia este importantă și trebuie să ajungem la ea pentru că e poruncă dumnezeiască, nu din mândrie. Trebuie să fim sfinți, că așa a spus Dumnezeu. Voi să-mi fiți sfinți, că eu sfânt sunt. E poruncă, adică trebuie să o împlinești, trebuie să te sfințești la un moment dat. Dar până când ajungi la sfințenia aia de sus și să meditezi la cele cerești când tu nu ești în stare să-ți legi șireturile la pantofi sau nu ești în stare să întinzi o bucată de pâine celui de lângă tine și să-l ajuți, mai bine ia-o de jos în sus. Da? Că atunci când ai o casă murdară, nu o acoperi în aur, ci întâi faci curat în ea, până în cele mai mici unghiere. Nu? Asta înseamnă trezirea conștiinței. Nu înseamnă să stai și să spui, Doamne, oare ce-o fi făcut Dumnezeu în ziua cu tare? Oare există extraterestri? Ori fi, dar dacă Hristos nu mi-a vorbit despre asta, înseamnă că încă n-am trecut de clasa 1. Stai așa, poate vor fi, poate nu or fi, dar dacă nu ți-a vorbit, înseamnă că n-ai nevoie. De ce să te intereseze pe tine cele ale Universului când atât timp cât cele ale Pământului sunt necunoscute? Nu este anormal? Este anormal. Să te intereseze ceea ce
Haideți să spunem altceva. De ce să te intereseze să intri la facultate când tu nu ai făcut școala primară? Vor fi și extraterestri. Nu știu. Eu știu, nici nu vreau să știu. Vor fi pe unde. Eu cred că sunt extraterestri. În ghilimele fie spus. Sunt sfinți care locuiesc în cerul al 5-lea, al 6-lea, al 7-lea. Sunt arhangheli care locuiesc în cerul al 9-lea, serafim, heruvim. Poate ăștia sunt extraterestri de care vorbesc unii. Mă interesează dacă sunt extraterestri. Mă interesează puterea gândului. Ați văzut câte cărți sunt despre puterea gândului? Le-am citit și eu când eram mai tânără și mai neștiutoare. Și prea mult prea mândră eram. Da? Vroiam eu cu puterea gândului să dărâm lumea. Și îmi băga dracu în minte o ispită de dreapta, cum că nu vreau să fac rău, dar știi, dacă mi-aș dezvolta, dacă mi-aș descoperi puterea asta a gândului, aș putea face bine oamenilor. Dar cine mă credeam eu să fac bine oamenilor? Mă credeam vreo sfântă? Când eu nu știam de niciune. Nu știam nimic din nicio religie. Îmbrățișam alte religii, dar pe a mea nu o cunoșteam. Păi nu era rușine? A găsit cineva să mă facă de rușine în persoana Părintelui Calistrat, în văzul tuturor, ca să mă învăț minte. Știți cum m-a făcut Părintele Calistrat de rușine? Le-a zis celorlalte, voi sunteți femei, asta e femeia adevărată. Voi sunteți pline de bube pe mâini și pe la gât, adică aveți foarte multe bijuterii și sunteți boite toate. Uite, asta e femeie. Eram eu femeie? Nu. Haideți să vă spun cum eram. Le lăsasem pe toate acasă că mi-era rușine de părintele. Și unele din ele le dusesem la amanet ca să ajung la el. Nu mă machiasem, că știam că nu e frumos să te duci așa. N-aveam fusta peste genunchi, cu toate că eu n-am purtat prea scurt, că știam că la biserică trebuie să te duci cu fustă lungă. Adică eram o fățarnică. Știți când se trezește conștiința? Atunci când, în momentele de rugăciune, stai în fața lui Dumnezeu, că stai în fața lui Dumnezeu, nu în fața oricui. Și stai în genunchi, că nu ești, sau stai smerit, măcar dacă nu poți sta în genunchi, dacă ți se pare că ești atât de important încât să nu stai în genunchi. Și în momentele alea de rugăciune să spui, Doamne, nici măcar când mă rog nu pot fi sincer. Până și în rugăciune sunt fățarnic. Pentru că am prea multă mândrie, pentru că nu cer ceea ce trebuie. Și dacă vorbim de cerere, nu fac altceva decât să cer. Să cer și iar să cer pentru mine. Dar uit să încep cu rugăciunea sau cu cererea, te rog, iartă-mă că ți-am greșit în fiecare moment al vieții mele. Că am greșit. Asta e realitatea. Nu? Alții fac altfel. Li se pare că au o conștiință foarte trează și stau și bat mătănii, uită că trebuie să spele, să calce, să facă mâncare, să aibă grijă de copii, de bărbat, de să-și câștige pâinea cea de toate zilele. Uită ce a spus Mântuitorul. Li se pare că dacă stau numai în rugăciune, și aia e o ispită foarte mare. Aia se numește nebunie. Că aia nu sunt nebunii pentru Hristos. Aia sunt nebuni de-a binelea. Nebunii pentru Hristos sunt puțini. Așa se desfășoară trezirea zi de zi și ceas de ceas a conștiinței noastre. Nu mergând la seminarii de nu știu care, nu citind cărți scrise de Van nu știu care, să nu mai spunem câți guru sunt în zilele noastre, mai mult sau mai puțin. Nu. Pentru că l-avem pe Hristos și învățătura Sfinților. Am citit scrierile Sfântului Ioan Gură de Aur, omiliile, nici măcar nu știm ce înseamnă o omilie. Zici, ce e o omilie? Ce urât sună? Dacă nu e un termen pe care să-l cunoaștem noi, de parcă nu ar fi rușinos să nu știm noi ce înseamnă o omilie, de ca și cum a greșit Sfântul că a scris omiliile. Rușinea nu e a noastră că nu știm ce înseamnă. Rușinea nu e a noastră că nu știm ce scrie în Biblie, rușinos este să mai crezi în Biblie. Rușinea nu e a noastră că nu știm ce au scris Sfinții, rușinos este să-i auzim pe alții vorbind din scrierile Sfinților. Că sunt prea mult, adică lasă, ești habotnic. Ești habotnic când îl iubești pe Dumnezeu. Dacă îmi stai la colțul străzii și pierzi vremea cu
copilul în cărucior și discuți câte 3, 4, 5 ore cu prietenele tale de uiți și de copil și de toate și îl învârți pe toate părțile și le povestești cum a râs, cum a mâncat, cum a tușit, cum a făcut alte alea, de câte ori l-ai schimbat și așa mai departe, aia nu mai e habotnicie, nu? Pentru copil. Nu e o discuție inutilă. Nu este o prostie când iubești orice mai mult pe lumea asta decât pe însuși Dumnezeu pe care ar trebui să-L iubești cel mai mult. Dacă vorbești în zilele noastre numai despre Dumnezeu, ori ești prost, ori ești... Oricum, numai bun nu ești. Ești plictisitor. Alții spun, chiar mă enervezi. Dar dacă i-ai vorbit de iubitul tău și ei spune cu lux de amănunte tot ce facem în pat cu el, ar fi nemaipomenit, nu? Da, pentru că așa se întâmplă. Dacă i-ai spune câte țoale s-au adus la H&M și cât de frumoase sunt și le-ai descrie până în cele mai mici amănunte, ar deveni interesant ceea ce vorbim. Dacă am vorbit despre cum s-au bătut 5 pe stradă, sau dacă am vorbit despre faptul că unul a stat în cap și a meditat 5-6 ore sau a rezistat 4 zile că i-a dat dracu forță să stea acolo în cap ca prostul, sau a amețit suficient încât să rămână ca o lumânare acolo, atunci ar fi interesant. Dar dacă vorbim despre trezirea conștiinței în sensul în care ne l-au lăsat Sfinții Părinți care au demonstrat că sunt cei mai deștepți, cei mai buni, cei mai demni de luat în seamă, pentru că au fost ucenicii lui Hristos și sunt ucenicii lui Hristos până la sfârșitul veacurilor, atunci e plictisitor. Ești habotnic. Hai că ești exagerat. Toată ziua numai despre asta vorbești. Dar dacă ești îndrăgostit de prietenul tău, despre ce vorbești? Când îl iubești, nu vorbești numai despre el toată ziua, cât e de frumos cum zâmbește. Nu? Pe ăla ai voie să-l iubești, să discuți numai despre el. Despre Dumnezeu nu. Vedeți? Aia se numește rătăcirea minții. Sau despre ce să vorbești? Să faci glume proaste, să râzi până îți vine rău, să râzi că te aud vecinii, să vorbești vulgar, după care să te închini. Este foarte interesant. Aia e o conștiință trează. Să fii căsătorit și să te cerți cu celălalt și să ai de împărțit, nu știu ce ai de împărțit, numai dragostea, nu ți-o împarți? Și atunci să ți se pară că ai conștiința trează și că așa este bine cum zici tu. Întrebări. Facem pauză și vorbim despre atacurile de panică? Mai vorbim și altă dată. Da? Dacă este prea mult pentru voi. De ce am ținut foarte mult să vorbesc despre lucrurile astea? Pentru că ați văzut și voi ce se întâmplă în lume. Și s-a demonstrat că tot ce s-a făcut până acum a fost greșit. Ca drept dovadă, cărarea pe care suntem și drumul spre care ne îndreptăm. Da? Și voi, majoritatea dintre voi, sunteți tineri și puteți face ceva. Așa că nu mai dormiți. Cereți de la Dumnezeu ceea ce este de cerut. Duceți-vă duminica la Sfânta Liturghie, pentru că Sfânta Liturghie este ceea ce avem nevoie. Așa cum vă duceți la serviciu ca să vă câștigați banii, tot așa duceți-vă duminica la Mântuitorul și cereți banii pe care să-i câștigați în timpul săptămânii și mântuirea, că așa vă câștigați mântuirea. Nu spuneți că pot să mă rog și de acasă, că Dumnezeu nu-i slugata să vină după tine acasă. Dumnezeu vine la biserică duminica și așa cum foarte frumos spune o carte, Dumnezeu are audiență duminica. Adică El e șeful, tu te duci la El, nu trebuie să vină El la tine, că nu-i servitorul tău. Că de-aia ne-am obișnuit ca din părinții noștri să facem servitorii noștri, în loc să-i ascultăm dumnezeiește și să le pupăm mâna. Păi dacă mă vede cineva că-i pup mâna, maică mi râde de mine, zice că-s proastă. Nu? Dacă le spun tinerilor zilelor noastre să-i spunem mamei mamă, spun cine? Dar o cheamă Maria, cum să-i spun mamă? Adică lasă, aia era cândva. Că ce ne-am învățat Sfinții nu mai e la modă, să fii mamă nu mai e la modă. Dacă le spun mamelor, nu le mai spuneți copiilor voștri, vreau să fiu cea mai bună prietenă a ta. E evident că ești cel mai bun prieten, dar nu ești prieten. Copiii noștri nu au nevoie de prieteni, au nevoie de mame. Că prieteni au destui. Un prieten nu ține loc nici de mamă și nici de tată. Și când te-ai căsătorit, prietenul tău cel mai bun ți este soțul, nu fusta mamei. Da?
Facem o pauză?